Bun venit la noua ediție a emisiunii Cariera Ta. Eu sunt Florin Bodin, iar alături de mine, în platou, este astăzi Oana Sorina Chirilă, șef de lucrări, doctor informatician în cadrul Departamentului de Automatică și Informatică Aplicată din cadrul Facultății de Automatică și Calculatoare, pe care am invitat-o astăzi la Cariera Ta pentru a ne povesti despre oportunități de carieră pentru studenții și absolvenții de la domeniul informatică din cadrul Facultății de Automatică și Calculatoare. Oana, bun venit la Cariera Ta! Bine te-am găsit! Pentru început, spune-ne câteva lucruri despre cariera ta. Sunt cadru didactic la Facultatea de Automatică și Calculatoare, la Departamentul de Automatică și Informatică Aplicată. Și în cadrul departamentului țin ore, în general, de programare pentru domeniul de informatică, cât și pentru domeniul de inginerie sistemelor. Am ore de programarea calculatoarelor pentru anul 1, medii și tehnologii de programare pentru anul 3, programarea interfețelor utilizator și grafică tot pentru anul 3. Deci e un domeniu mai larg, dar partea de programare în general. Oana, hai să ne întoarcem puțin în timp și să ne povestești cum a început toată această poveste de la, poate, studentul, absolventul Oana Chirilă, deși cred că pe vremea respectivă te numeai Oana, adică te chema Oana Lupșe, da? Și până în momentul în care ai ajuns cadru didactic. Ai fost cadru didactic de la început? Ai făcut ce altceva înainte? În 2005 am început facultatea, am venit în Timișoara. Inițial am vrut să merg ca toți elevii la Facultatea de Automatică și Calculatoare în domeniul de calculatoare. Dintr-o conjunctură am ajuns la informatică. Terminat liceul? Am terminat liceul de informatică, intensiv informatică. Mi-am dorit foarte mult să merg pe partea asta de programare. Nu eram foarte mare fan fizică și atunci, oareșcum, domeniul ăsta de informatică mi-a creat oportunitatea să fac ceea ce îmi place, nu neapărat să merg pe partea de calculatoare, unde se face și parte mai mult de hardware. Mi-a plăcut mai mult partea de soft. În 2008 am terminat facultatea și, fiind prima promoție de Bologna, terminând doar 3 ani, a trebuit să aștept un an de zile ca să pot să mă înscriu la master, dorindu-mi foarte mult să rămân în cadrul facultății. Ca să pot să rămân în cadrul universității, ca să nu plec, pentru că dacă plecam de aici, automat erau șanse mai mici să mă întorc. Am găsit o oportunitate și m-am angajat în cadrul rectoratului Universității Politehnică din Timișoara, ca și programator, unde am lucrat timp de 3 ani. După un an de lucru am început în paralel și masterul. Am făcut master de sisteme informatice în îngrijirea sănătății. Tot în momentul în care am început când am început masterul, am început să țin și ore. Am primit primele mele ore la materia de programare toate pe obiecte. Și așa, încet, încet, a început să-mi placă domeniul ăsta de a preda pentru studenți și m-am hotărât să fac modulul pedagogic. În timpul facultății nu l-am făcut, pentru că eram pornită să mă angajez ca și programator și să scriu soft. Am făcut modulul pedagogic și după ce am terminat masteratul m-am înscris la doctorat. După ce am terminat doctoratul, mi s-a oferit post de asistent și după aceea am urcat pe postul de șef de lucrări. Deci, așadar, dragi studenți, dacă doriți să urmați o carieră didactică, este important ca atunci când sunteți la licență, când sunteți la master, să urmați și modulul pedagogic atât în cadrul licenței, cât și în cadrul programului de master, pentru că este și mai avantajos din punct de vedere financiar și atunci este momentul să-l faceți astfel încât
să aveți aceste competențe dacă doriți să vă îndreptați către o carieră didactică și nu numai. Pentru că și atunci când sunteți în tot felul de departamente din cadrul companiilor și trebuie să vă axați poate puțin și pe partea de formare, aceste module vă ajută. Hai să vorbim, Oana, acum și despre oportunitățile. Tu tocmai ne-ai prezentat din experiența proprie una din direcțiile de carieră pe care le poate îmbrățișa un absolvent de informatică, dar hai să vedem și ce alte oportunități pot să aibă absolvenții de informatică atunci când își finalizează studiile. Încotro pot să o apuce dacă să se îndrepte, dacă e să vorbim despre oportunități de carieră. În general, ca orice absolvent de automatică și calculatoare poate să îmbrățișeze orice carieră în domeniul de programare, în domeniul de testare, în domeniul de rețelistică și așa mai departe. În general, la informatică se fac cam câte un pic din fiecare acest domeniu de hardware, de soft și așa mai departe. Singurul lucru important este ca ei să învețe și să lucreze foarte mult individual. Partea de programare înseamnă foarte multă muncă individuală. Degeaba vin ei și ascultă cursul sau laboratorul și fac câteva probleme în timpul laboratorului dacă ei acasă nu mai fac exerciții. Colegii mei care au fost cu mine în același an, marea majoritate sunt angajați la firme, automotive, chiar pe posturi de inginer, sunt team leaderi, au salarii foarte bune, deci nu e un impediment acest lucru dacă termină informatica să nu fie angajați pe posturi foarte bune. Să vedem. Deci, practic, pot să îmbrățișeze o carieră didactică, pot să lucreze în domeniul automotiv. Ce altceva mai pot să facă absolvenții de informatică? Pot să lucreze și doar pe parte de mentenanță, pe parte de rețelistică, dacă cumva le place partea asta de rețele de calculatoare, să mențină o anumită firmă pe domeniul ăsta, pot să lucreze pe partea de dezvoltare de site-ul web. Foarte mulți studenți merg pe partea asta de dezvoltare de site-uri web. Pentru anumite firme este o cerință destul de mare acum. Toată lumea se mobilizează acum pe partea online și e nevoie. Cât timp știu meserie, cam pot să merg în orice direcție. Ok, hai să vorbim acum despre ce înseamnă să fii competitiv pe piața muncii, fiind student, de ce nu, și absolvent ulterior de informatică. E suficient să mă duc la școală și să obțin note mari și atât? Sau ar mai trebui să mai fac și câteva lucruri în plus? Tocmai ai spus că trebuie să fie pasionat, să cerceteze, să caute, ce altceva ar trebui să facă un student, acum cât este student, pentru că atunci când devine absolvent să fie, așa cum am spus, cât mai competitiv, să aibă cât mai multe oportunități și să aibă ușile cât mai deschise, dacă e să vorbim de companii. Și nu în primul rând, trebuie să participe la cursurile care facultatea le ține. De la bun început, facultatea încearcă și îi ia chiar de la început și cu partea de programare, se ia chiar cu începuturi. Dacă sunt elevi care n-au făcut, de exemplu, în liceu programare, ei practic pot să o ia de la început și să se reprofileze. Secretul, zic eu așa, este munca individuală. În momentul în care cadrul didactic îți oferă, de exemplu, un program pe care tu trebuie să-l scrii, în momentul în care tu ajungi acasă, să încerci să mai faci încă 2, 3, 4, 5 programe care să fie pe același fel sau cu aceleași instrucțiuni sau cu același mod de lucru, ca să îți intre în mână.
După aceea, să încerci să cercetezi cam ce se cere în domeniu, să încerci să vezi ce îți place din multitudinea de materii pe care tu le faci. Poate la unii le place programarea, poate la unii le place partea hardware, poate la unii le plac partea de rețele, poate sunt unii care preferă partea web. Și atunci, pe partea respectivă, să încerce să lucreze, să aibă un portofoliu, ca în momentul în care merg la un interviu, să aibă ceva la mână și să arate, uite, eu asta am făcut, știu să fac lucrurile respective, pot să învăț în plus, am capacitatea de a învăța sau de a acumula noi cunoștințe. Ba mai mult, Oana, fără să intrăm foarte mult în detalii, știm foarte bine, tu fiind și șeful oficiului de consiliere a studenților din Facultatea de Automatică și Calculatoare, iar noi, în relația CCOC, oficiul de consiliere, pregătim și sprijinim universitatea cu tot felul de inițiative. Studenții care, în plus, vor să învețe și mai mult din punct de vedere practic, se pot implica în tot felul de acțiuni de voluntariat, astfel încât să creeze tot felul de programele, tot felul de softulețe pentru universitate, astfel încât să putem să optimizăm anumite lucruri. Nu? De curând ne implicăm într-un programel care să ajute Centrul de consiliere să centralizeze mult mai facil inserția absenților pe piața muncii. Dezvoltăm tot felul de joculețe în sprijinul studenților și nu numai, dar păstrăm surpriza pentru mai târziu, atunci când proiectul va fi gata. Oana, ai făcut un liceu axat pe informatică, ai făcut facultate axată pe informatică, iată, ai o carieră în domeniul informaticii. Spune-ne din cariera ta un lucru la care ai ținut foarte mult și pe care l-ai realizat, o chestie, să spunem așa, de căpătâi sau un lucru care te bucuri că ai reușit să realizezi, gândindu-ne la specialistul în informatică de astăzi, Oana Sorina Chirilă. Cred că cea mai mare realizare a mea a fost momentul în care am reușit să-mi susțin doctoratul. A fost la mine o pauză de 3 ani de zile cât am rămas în concediu de maternitate și în momentul în care m-am întors, nefiind încă gata doctoratul, mi-a fost oareșcum puțin greu să o reiau de la capăt. Dar faptul că am avut lângă mine profesoara mea coordonatoare care m-a ajutat foarte mult, colegi care m-au ajutat foarte mult să îmi găsesc locul înapoi și să pot să continui. În momentul în care mi-am finalizat doctoratul și am văzut că a ieșit ceva care a fost apreciat, cred că a fost cel mai... Să vedem, pe lângă toate lucrurile pe care le-am spus până acum despre informatică, de la Facultatea de Automatică și Calculatoare, să vedem dacă ar fi să ne adresăm puțin și elevilor. De ce ar alege această specializare la admitere? De ce ar îmbrățișa o astfel de carieră? Care ar fi încă câteva motive demne de luat în seamă? În primul rând, faptul că sunt doar 3 ani. După 3 ani ei pot să se angajeze deja. Pot să urmeze după aceea un master, la fel ca și colegii lor au de optat pentru oricare dintre cele 10 mastere pe care noi le avem în cadrul facultății. Nu sunt obligați să opteze pentru masterul care este creat doar pentru domeniul de informatică. Pot să urmeze după aceea, dacă chiar vor, având în vedere că marea majoritate a materiilor sunt destul de asemănătoare cu cei de la calculatoare și de la ingineria sistemelor, au posibilitatea să își finalizeze la un moment dat, dacă doresc, și partea aceasta de inginerie și mai au de
făcut practic doar un an de zile. Li se recunosc toate materiile și automat mai au de făcut doar un an de zile. Dar cei care doresc pur programare și care nu îmbrățișează așa mult partea asta de lucru hardware, de ceea ce fac la informatică, din punctul meu de vedere, este suficient ca să știe și să performeze și să aibă locuri de muncă cât mai bune. Practic, în momentul în care intru în posesia actului de studii, ce scrie pe diploma mea? Că sunt inginer? Nu scrie asta. Scrie licențiat în informatică. Licențiat în informatică, da? Din acest motiv și pe burtieră apare Oana Sorina Chirilă, nu inginer, ci informatician. Da? Până, emisiunea noastră se apropie, din păcate, cu pași repezi de final. Te-aș ruga să ne spui ce alte lucruri mai sunt importante pentru a le ști studenții noștri. De exemplu, din punct de vedere personal, ce alte abilități mai trebuie să dobândească un absolvent de informatică, astfel încât să fie cât mai competitiv. Deci nu din punct de vedere al pregătirii tehnice. Se spune din punct de vedere personal ce alte abilități ar mai trebui și, în final, ce alte îndemnuri mai pentru studenții noștri de la informatică și, de ce nu, și pentru absolvenții acestui domeniu. În primul rând, ceea ce este foarte apreciat atât și la nivel de facultate, și noi am încercat tot timpul să încurajăm acest lucru prin proiectele pe care noi le facem cu ei, munca în echipă. În momentul în care lucrezi la o firmă, trebuie să te integrezi într-o echipă și să știi să faci părticica ta, ca în momentul în care totul se pune cap la cap să devină un tot și să funcționeze corect. Încercăm și noi să facem acest lucru cu ei, să le creăm proiecte prin care să lucreze în echipă și atunci ei să poată să ajunge să comunice cât mai bine între ei, să poată să-și furnizeze informațiile de care are fiecare nevoie ca să poată să-și facă părticica lui. Cred că asta este cel mai important, lucru în echipă, partea tehnică și lucru în echipă. Le văd cel mai importante în momentul de față pentru un absolvent care vrea să se angajeze într-o firmă și nu numai. Și pe partea didactică este foarte important să colaborezi unul cu altul, ca să, pe partea de curs, pe partea de laborator, cadre didactice care sunt la curs, cu cadre didactice care sunt la laborator, ca totul să fie făcut cât mai omogen și să fie cât mai ușor de înțeles. Și pentru asta au diverse variante, fie să se implice în organizația studențească, în Liga AC, fie să facă voluntariat în cadrul CCOC și nu numai. Oana, îți mulțumesc pentru prezența ta în platou emisiunii Cariera ta. Vouă, dragi telespectatori, vă mulțumim pentru atenție și până data viitoare vă dorim mult succes în carieră.